Bună ziua, bine v-am găsit. Astăzi vom face un roleplay foarte frumos. O să iasă foarte frumos. Deci, astăzi o să mergem la pește. O să venim la mine să facem un grătar, ca de obicei, cum facem noi. Sunt și cu prietenul meu aici, Andrei. Și hai să facem și noi un roleplay foarte frumos. Eu mi-am adus mașina asta, Skoda Octavia, foarte frumoasă, din nou la update. Și ce să mai zicem, haideți să începem. Te aud. Auzi, bă, băiatul? Te aud. Hai, mergem la un pește, frate. Hai, frate, la un pește. Ai tu undiță, ai... Da, am tot. Tu ai undiță, tot ce trebuie. Da, mamă, am acasă. Trecem când plecăm, mergem și la mine acasă să luăm. Da, bun, haide. Hai, da, să luăm la tine din garaj. Ok. Pește, prindem. Da. Și cum am zis, mergem la un pește. Ia, bagă-te și azi ce știi tu, că eu nu știu, la tine acasă. Ok. Da, mi-am luat toate. Haide să pornim. Hai, da, bagă aici, am bagaj la tine, deschide fără bagaj. Hai. Haide să mergem și la tine. mi-auzi? Și cum am zis, mergem la un pește. Da, bă, să dați un subscribe și un like, că chiar mă ajută. O să încep în forță. De asemenea, facem foarte multe roleplay-uri. Deci vom merge la băiatul asta acasă. Să-și ieși el undița, mergem la pescuit. Mergem, prindem un pește, facem ceva și noi, să popăm, ca de obicei. Că am și eu ce ne trebuie. Bă, trebuie să luăm râme, bă. Bun, mă, găsim noi unde? Prin pământ. Bă, ne băgăm aici în grădină, iau eu o sapă și săpăm să luăm râme. Bun, haide. Ai auzit? Da, am auzit. Bun, hai că mă bag eu alea. Ia, hai că să-ți dau sapa, să mergem să luăm râme, să căutăm. Ok. Deci eu o să mergem. Uite, iau de aici, na. Ok. Am luat tot. Astăzi, cum am zis, o să săpăm. Să luăm niște râme pentru pește, pentru că... Mașini la mine. Ok. Nu am avut la îndemână. Sau cum se spune? Hai să mergem să luăm râme în borcanul ăsta. Ok. Am avut la mână. Să avem noi râme și de ăștia. Și vom lua astăzi. Te sapă aici, lângă floarea asta. Ok, frate. Da, am prins Bun, niște ia râme. uite câte râme. Da, sunt foarte multe. Bun. Gata, am luat. Gata, că destule de ajunge pentru... Păi da. Da, ne ajunge. Haide. Asta știi tu unde-i balta? Da, știu, stai alea. Hai că vin după tine. Ok, stai. Vom merge în celălalt oraș, ok? Bă, Da, bă. păi bă, fii atent, mergem aici în oraș, nu mai mergem, că nu mai am eu bani de benzină să-mi bag. Gata, știu unde la rău, vino după mine. Aici, în sat.
Da, și o să găsim o baltă acum, pentru că aici nu dacă este baltă, dar cred că nu. Și vom face după. Și cum? Da, prietenul meu a făcut accident. Opa, la accident, bă! Mamă, ce făcut la mașină. Opa, la accident, tată! Prietenul meu. Frate, ai făcut-o pe la accident. Bă, dar trebuia să ții și tu, frate, bani, dacă... Mă lua cu cap. Hai, ieși. Așa, bravo, bravo, ieși. Că tot toporul din... Hai că întorc eu mașina. E parabrizul mâncați așa. Bă, lăsăm aici, bă, lăsăm aici, bă. Pe da, aici lăsăm. Hai la baltă, jos. Bagaj, indițele, să le băgăm la tine. Bun. Bun, bun. Deschide portbagajul. Ade bagăle. Da, și am făcut accident prietenul meu și a spart parbrizul tot. Gata, să-l închizi. Ok, o să mergem la un detailing să-l facem. Haide, stai să închid mașina mea, să opresc motorul. Că Ok, închide. aici. Las că mergem noi la detailing, mergem la un prieten de-al meu să o facem. Mergem mâine, că mergem acum și noi la... Da, ok. Aici. Deschide mașina. Hai de aici, că e o baltă în jos aici, ce zici? Ah, da, hai da. Stai să fac mașina mai încoa. Na, haide jos, frate. Ia-ți undițele și râmele și hai în jos. Gata, eu mi-am luat pe ale mele. Gata, eu. Da, scuzați-mă dacă fac așa, dar... Doar alea căcut. Cioarele. E foarte bine aici, e și soare. Jos? Nu dacă e foarte bine să mergem în jos. Foarte mult apă aici. Bă, eu desfac condița, eu încep să dau. Și eu încep, fix acum. Da, și cumva am obișnuit. Este leacă periculos, e foarte în jos. Aici putem să picăm oricând. Eu sunt gata. Băi, am prins-o, știu că e foarte bine. O fi mă pește aici. Eu am prins, o știu că e în pești. Aha. Văd că trage ceva tare. Mamă, cred că e de-al mare, bă. Cred că. Mamă, ce mă trage, frate, în jos. Băi, l-am scăpat. Veni și trage. L-am scăpat, bă. Da, și... Bă, Da, frate, spune. bă, Edi, Da. ai luat găleată de la tine de acasă. Mamă, am uitat. Hai că merg eu repede să iau. Fugi, hai repede. Da, am uitat să luăm găleată la pescuit. Vom merge acum, trebuie să fac și o mașină.
Da. Deci am uitat și o să iau găleata, a uitat și ea. Dar nu-i nimica. Știți. E ok. Mamă, vai. Vai, ce făcut la mașină, am spart parbrizul tot, vai, vai, vai. Mi-a intrat numai ciuburi, trebuie să merg la spital după, vai. Haideți să luăm repede. Ok, am luat o găleată de 10 kg pentru că o să prinde niște pești foarte mari. Vai, sper să-i tata așa. Și da, am luat asta. Deci să facem niște episoade din astea foarte frumoase. Să postăm. Și chiar ok. O să facem pentru oameni. O să facem premieră. O să facem giveaway-uri. Nu. Da, cadouri mai pe românește. O să dăm mașini, bani pe car parking. La 10 abonați dau Bă, mă auzi, bă? o mașină. Da, aud! Bă, am prins 2 pești, bă, dar nu mai trage nimica. De când ai plecat, tu nu mai trage. Zici că dau în gârlă. Bă, făcui accident, dădui cu mașina în pom, am spart-o toată, am luat și găleata. Bă, Mai ghinion avem, frate, azi. mamă. După... Zic asta, undițele să luăm pește la 2 care ies pe mal și să-i facem la grătar la tine. Da, bun, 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 așa facem. O mămăligă, fain frumos. Păi da, cu mușdei. Da, hai că aia facem. Mai că adun eu undițele, bagă tu pe... Bun, hai că-i bag eu acum. Ok, ok, i-am luat. Hai să mergem. Haide, hai să mergem. La fix. Gata, închide. Bun, bun. Hai că după mergem să-ți facem mașina, mergem amândoi. Mașina mea nu pot să o iau, o luăm în alt episod. Știi? Bun, bun. Da, și e bun, da, drumul. Da, spune. Cum ai canalul trecut? Nu știu, zic eu. În privat. Îmi zici tu? Ok, ok. Las-o dracu mai încetezi. Ok, ok. Vrei să pățim cum am făcut eu la mașina mea? Drept. Uite, prost. Am dat din greșeală. Pregătește tu grătarul, că ia astea. Bun, bun. Bă, undițele ți le bag în garaj, bă. Ok. Am oprit dracu motorul, că consum motorină degeaba. Bun, bun, mersi. Bă, dar este o problemă, mă, Frumoasă, bă, până nu găsesc grătarul. la mine. La tine.
mea era înapoi, bă, prostule. Aici e casa ta. A, aici, da, am uitat.